Jurnalul orei 8 la România TV, sunt Flaviana Marcu. Bună dimineața, bun găsit, să vedem cele mai importante informații ale ediției. Sinucidere învăluită în mister, un parașutist s-a aruncat în gol de la 10 de metri înălțime. Parchetul general îl acuză pe Băsescu că afectează independența justiției, după ce acesta a afirmat că dosarul Nana este o consecință a unor acțiuni politice. Iar Mihaela Rădulescu a fost interceptată într-un dosar bombă de evaziune fiscală și spălare de bani. În același caz mai apar Cosmin Gușă, dar și Adrian Videanu. Bun găsit, începe jurnalul orei 23. Iată pentru început care sunt cele mai importante informații de la această oră. Scene de coșmar la Giurgiu, un tată și fiul acestuia au fost omorâți de un șofer de 20 de ani. Crimă între frați la Fălticeni, un băiat de 15 ani a fost înjunghiat de fratele mai mare. Și furtuni cu grindină în multe zone din țară, meteorologii anunță schimbare radicală a vremii după aerul polar, prognoza de ultima oră imediat. Și noi detalii cutremurătoare despre tragedia de proporții care a avut loc pe DN5. Bună seara, doamnelor și domnilor, începe jurnalul de la miezul nopții la România TV. Urmărim pentru început principalele subiecte ale acestei zile. Liviu Dragnea a nominalizat un alt premier PSD, Sorin Grindeanu este propunerea trimisă la Cotroceni. Se așteaptă răspunsul lui Iohannis. Sebastian Ghiță, înregistrare uluitoare care provoacă un adevărat cutremur pe scena politică. Ghiță spune cum a fost amenințat și șantajat Liviu Dragnea ca să nu se propună premier. Noi imagini de la cel mai puternic cutremur din acest an. Seismul a avut 5,3 pe Richter și s-a resimțit puternic în mai multe orașe. Și val de ninsori peste România, a nins în aproape toată țara, inclusiv în capitală. Liviu Dragnea a făcut o nouă mutare în războiul cu Iohannis. Încep știrile România TV. Bună seara, începe principalul jurnal al zilei. Urmărim pentru început titlurile ediției. Atac sinucigaș la ambasada Rusiei la București. Un fost demnitar a intrat cu mașina în gardul ambasadei, iar apoi s-a autoincendiat. Rusia consideră incidentul un atac terorist și anchetează cazul. Mii de oameni au mărșăluit astăzi pe străzile capitalei. Oamenii se plâng că nu mai fac față scumpirilor în lanț din ultimele luni. Descinderi la membrii unei grupări care a făcut avere promițând asasinate la comandă. Cine a plătit sume fabuloase și cum funcționa totul, aflați imediat. Temperaturi ca în toiul verii, dar și furtuni violente în următoarea perioadă. Venim imediat cu prognoza actualizată. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la știri. Haideți să vedem titlurile. Furtunile de cod roșu au făcut prăpăd în România. La Suceava mai multe mașini au fost luate de puhoaie după ploile torențiale. În paralel, este și cod roșu de caniculă extremă până la 10 dimineața. Dragoș Anastasiu a demisionat din guvern, spunând că a dat șpagă de supraviețuire, nu de îmbogățire. Între timp apar informații despre cum Ilie Bolojan i-a dat contracte cu atribuire directă iubitei vicepremierului demisionar. Mihaela Rădulescu va depune astăzi trupul lui Felix, unde cei care l-au îndrăgit îl vor aduce un ultim omagiu. Ce condiții a impus Vedeta TV, aflați imediat în jurnal. Scene șocante la Suceava, mai mulți tineri și-au împărțit pumni și picioare în plină stradă. 4 agresori au fost reținuți. Șpăgarul din guvern și-a dat demisia din funcția de vicepremier la cererea lui Bolojan.